când tot se înveselește, când toți aici se încântă, când toți își au plăcerea și zile fără nori, un suflet nu mai plânge, în dorul se avântă, la patrei dulci plaiuri, la câmpii râzători. Și inima aceea ce geme de durere și sufletul acela ce cântă amorțit, e inima mea tristă ce n-are mângâiere, e sufletul ce arde de dor nemărginit. Aș vrea acum să văd natala mea vâlcioară scăldată în cristalul pârăului de argint, să văd ce eu atât iubeam odinioară a codrului tenebră, poetic labirint, să mai salut odată colibele din vale, dormind de cu un aer de pace, liniștit, ce răsuflau în taină plăceri mai naturale, visări misterioase, poetice subtiri. Aș vrea să am o casă tăcută, mitulică, în valea mea natală, ce ondula în flori, să tot privesc la munte, în sus cum se ridică, pierzându-și a sa frunte în negură și nori. Să mai privesc odată câmpia înfloritoare, ce zilele-mi copilă și albele-a țesut, ce auzi odată copila murmurare și jocurile june zburdarea mi-a văzut, melodica șoptire a râului ce geme, concertul ce întoană al păsărilor cor, cântarea în cadență al frunzelor ce freme, născur acolo în mine șoptiri de-un gingaș dor. Da, da, aș fi ferice de-aș fi încă o dată în patria mea iubită, în locul meu natal, să pută bine zice cu mintea înflăcărată visările junii, visări de-un ideal, chiar și moartea ce răspunde teroare în omenire prin vinele vibrânde ghețoaselei fiori. Acolo m-ar adoarne în dulce liniștire, în visuri fericite m-ar duce către noi.